Ok, deci salutare tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. În acest episod o să facem al doilea episod din GTA San Andreas. Și da, haideți să mergem la Ryder să facem misiunea. Astăzi o să facem doar două misiuni. Ok. Sau la suite. Că la Ryder cred că am terminat. Nu am terminat. Da. Tagging up turf. Ok. Ok. Așa, radio off. Ok, deci trebuie să mergi. Wow. Drift? Frumos. Ok. Așa. Get back sweet car. Oh. Hey. Come on, let's get... Ok, trebuie să mergem pe teritoriul Balas. Ok. Așa. Wow. Ok. Ok, aici trebuie să folosim shotgun-ul. Sau putem să-i călcăm cu mașina. Haideți să-i călcăm cu mașina, că să luăm mașina asta de coștuge. Ok, m-a luat miliția, m-a luat poliția. Ok, să dăm peste ăștia. Cam acum. Ok, să dăm și pe ăsta. Hei. Aoleu. Fugi, dai cu spray. Aoleu. Bun. Ok, fugim. Oh, nu așa. Așa. Ok. Ne urcăm. Display. Ok. Așa. Sărim.
Wow. Ok, nu. Ok, mai facem o misiune și încheiem episodul. Cleaning the hood. Ok. Call Rider. Ok. Drift. Oh. Lol. Mă lua poliția. Ok. Și oh. Ok, deci trebuie să-l batem pe ăla negru. Și îi dau spray. Ok, l-am omorât. O să dăm skip la pedeapsă. Ok, luăm băta. Acum avem bătă. Haideți să spawnăm o mașină. Hai să spawnăm asta. Să dăm cu spatele. Să te fă. Ok. Dăm jos, intrăm în casă și batem pe ăia. Pe balași sau ce sunt. Și bă. Pleacă. Wow, ce am dat-o. Dar am și fight-ul profesional. N-am observat. Dar mă bate ăsta de mă rupe. Bă, ajută-mă! Acum fac. Dă-i! Bă! Dă-i, amu! Fugi! Ok, am fugit. Perfect. Ce ai făcut, bă? Hai, mă, să ne batem, hai. Ia, mă, ia. Go back, sweet house. Ok. Haide, Sweet, urcă. Dăm un drift. Cu spatele așa frumos. Amă, mi-am dat. What the f... Uai, bă, ăla face pipi. Și drive-thru. Hai că mai facem misiunea asta și încheiem episodul. De ce nu se vede harta? Ok. Trebuie să-i scotăm mașina. Hai, bă, trageți!
Oh. Yes. Ok. Copet, sweet. Ok. Ia să ne uităm la hartă. Trebuie să ne ducem la destinație. Ok, luăm tot în față. Ok, nu înțeleg de ce nu mi se vede harta. E un bug. Dar, da. Vede că am terminat acum și misiunea și încheiem episodul. Bro. Ok, ok, deci trebuie să-l ducem pe Smoke la casa lui. Și da. Nu! Ok. Mission page. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe. Pa, pa!